Bă, da, superbă zona. Auzi, e păcat să treci pe aici și să nu vii la Voroneț. Ei, uite mișto e râul ăla mic. Bă, s-a dezvoltat zona asta. Auzi, mă, și Dunărea din Zborești, ea din pădurea neagră din Germania, ai văzut? Zăpadă pe aici. Au ce s-au orientat băieții, ce pensiuni frumoase au făcut acolo. Pensiuni? Tu dai seama? Sunt mai multe. Uite, bă, ce mitiră aici. Ăștia au liniște multă, mă, pe aici. Da. E frumos? Au fortăreață aici. Cred că sunt turiști mai mulți aici vara, mă, nu? Da, vara asta seama. Uite. Ce mișto a pus ursuleții acolo. Uite și babicul. Cam așa e burlacul. Gata, uite intrarea. Aici? Dai telefonul pe silent. Da. Interzis să filmezi. În biserică, mă. Mamă, 535 de ani. Mamă. Uite când s-a făcut 1488. Ce mișto e, bă. Bă, da, ce frumos e, bă. Nu? Voi doi sunteți pensionari. Și persoane civilizate. Hai, Dădița, la pincă. Curaj și forță. Doamne ajută. Doamne ajută. Dau biletele? Da. Două și dumneavoastră, da? Tot 2 bilete. Mulțumim. Ia ziți. Ce frumos. Eu? Cu albastrul ăla care ești tu. Nu o să vezi înăuntru. Hai să o vizităm. Da, și după poate iau și eu ceva de aici. Ce ai zis? Au și ce? Baliță, bă. Penultima a fost aia de la Dobrovăț făcută. Ce faci cu nevastă aici?
mare cu Gabrielito. Poftim? Face mare Aclitorito. Bă, Zicea la să dăm Bendeac. asta pe... Aclitorito. Ce a zis? Bendeac? Da, nu cum făcea în Robi Roberto. A fost clitorită. Clitor. Bă, mă uită, mă. Bă, nu se poate. Bă, nu-ți cu minte, mă. Doamne ajută. Spre biserică. Doamne ajută. N-ai cuvinte, bă, ce frumoasă e. Portret. Auzi? Z! Bă, dar cât e de frumoasă. Mănăstirea Voroneț. Mamă, ce frumos se vede de aici. Iată de cât timp rezistă pictura. Ei, da. Auzi? În biserică trebuie că și stai. Păi, dar e stins ăsta decât LED-ul la pelcuie. Am ce să-i fac. Ia auto, mamă, ia-te de... Ce frumos, ia să o încadrez aici. Băi, n-ai cuvinte, mă. Uite chilii aici. Uite, mă, că sunt mai puțin, ce ai văzut? Foarte mult tipală. Haide. Mamă, vezi că e gheață pe aici. Uite zăpadă. Doamne ajută. Prima dată când ajung și eu la Voroneț. N-ai cuvinte. Bă, de frumoase. Ai văzut, ia uite, are fisuri, da. Fisuri așa, da. Reparații. Doamne ajută. Doamne, iartă-mă, Doamne. Haide, că... Ia uite, Adiță. Ia uite ce aparatură. Oare? Da, pe ce crezi că e? Păi, dar n-am cuvinte, frate, cât de frumoase. Uite, se încălzește camera, dar așa filmează ea, mă, GoPro.
Ia zi tu o lumânare, mă, s-a prins. Mama mea. Sănătoasă. Pentru sora mea. Fii atent cum se vede pictura de aici. Ia uite. Da, mă, ce superb.
Hai să mergem la magazin și merge, da? Hai să vedem, poate iau și eu ceva. Filmezi acum? Ok? Da. Totul. Nu vrei să mă dai. Atâta film. Am filmat și eu. Bă, n-am văzut niciodată, e foarte frumos cum merge. Da. Vezi, înainte se făceau mănăstirile ca o fortăreață, pentru că erau atacate de turci. Da, uite, Vezi? și tu asta. Exact ca aia de la Dobrovăț, de unde e mama. Tot așa căciulii din asta de frumoasă. Deci am picturile astea. O să nu oprești filmarea. Nu crezi? E giga. O descarcă frumoasă în telefon. Dacă știu cum să țin când intră la magazin, că poate că nu-i de acord, doamna. Foarte frumoasă, dar fii atent cât a rezistat lemnul ăsta, sute de ani. Nu mă așteptam. Dar am crezut că e mai mare. Eu am crezut că e mai mare, dar... Nu, mă, și vezi că are zidurile, cred că mai mult de au cam 1,5 m grosime, poate și mai bine. Are ea fisuri, dar văd că se ține bine. Are 5 secole. Cât e, mă? 1400 cât scrie aici? Mamă, ce stau cu niște acciduri. Uite, el e studenți. Ha, bă, că nu-i mult, mă. Hai, deci, Toni? Să iau și o coaniță. Știi că aș face ce, adică nu... Bă, și bă, nu știu. Mamă, ce scumpe sunt icoanele acolo. Nici nu știu cum ziceam. O să puteți la școală. Nu știu. Dar am spus că... Deci... Nu degeaba se întâmplă toate, știi? Ce au preț? Aici mai sunt Fiți, mă, la cât este? 15. Deci 15. E cuvântarea casei. Da. Bună pentru... Este și camelii? Acestea două. Dacă aveți și o punguriță, ceva. Baltate la spate. Mai puneți o punguriță să nu se zgârie între ele. Da, sigur. Deci să le pun separat în punguriță? Da, da, da. Sau să fac? Ajung la București, să ajung la... Bine, tu, scumpa mea. Bine, hai, te pup. Las că vorbesc eu. Vreau să vorbesc. Că n-am vorbit mult eu. E bine, scumpa mea, te pup. Pa, pa. Mulțumesc La fel, pa, pa. Nu scuzați. Nici o problemă. Mulțumim frumos. Zi frumoasă. Doamne ajută. Doamne ajută.
Binecuvântarea casei scrie acolo. Bă, dar ce... Uite și cum filmează. Bă, tu și cum se vede pe televizor? Asta e și televizorul ăla. Din ăla. Acum care e ultimul clip? 12 sau 13. Apare în fiecare an, Bă, nu... Deci am avut 12 Pro Max. Filmează la fel ca 11. Iar 13 nu știu ce să le facă ăștia să nu se mai încălzească. Adică la modul, bă, să filmezi 3 ore, să nu se oprească, bă. Se oprește după... Câte ține bateria la asta? Uite, de la 90 ceva a ajuns la 59% în 23 de minute. Da, da. Filmează bine, frate, are stabilizare. Da, filmează, într-adevăr. Ai aplicație prin care le descarci sau cum? Quick, prin Quick. La mine nu mai mergea tipul ăla. Da, pe dar nu mai. Ori trebuia să-i faci update la cameră, ori. Dar nu-i nimic, că eu cu cablu le descarc frumos, să vezi acum. La piața tăieturii vreau să... Bă, dar nu mă așteptam. Ha? E cunoscută, mă, Mănăstirea Boroneț. Să mă ierte Dumnezeu că am preocupă că am filmat în biserică, dar e și frumoasă, mă. Nu? Da. Superbă. Uite-le, mă. Specific la casele astea din Bucovina, am văzut multe din astea. Da. Uite aici dărâmat. Mai filmezi? Păi filmezi, uite și pisica acolo. Mă, țu, ce fac? Eu când am venit prima dată la Dorohoi, Doamne, așa de mult mi-a plăcut. Am venit în perioada fix de, nu știu, era zăpadă. Ningea ca în povești. Stai, nu te băga pe acolo că scută mașina, că te mozoliști. Bine.